Așa frumoasă serbare câmpenească aici pe plaiurile Salaghilului, parohia lui Vasile Man și fratele lui Călin Man. După un ceaun așa de bun și o beare așa de bună, zice că pușca și curaua alată ce bărbat eram odată. Când eram tânăr fecior, eram fala munților, umblam ziua la vânat, prin codru verde iebrat. Când eram tânăr fecior, eram fala munților, umblam ziua la vânat, prin codru verde iebrat. Pușca și curaua alată, ce bărbat e eram odată. La vâna primușii văi, ei curtacilei, ei porneam curoa-n picioare, pe urmă de căprioare. Ne opream în poieriță, beam apă din fântâniță, puneam curoa în picioare, pe urmă de căprioare. Ne opream în poieniță, beam apă din fântâniță, ușca și curaua lată, ce bărbați sunt deocamdată. La vâna primușii văi, urtacii mei, ei iudele mea ne-au trecut, șunte care-i mătrânit, să mai merg putere lui, să iau urma șerbului. Iubie vrea mi-o trecut, șunte care-i mătrânit, să mai merg putere lui, să iau urma șerbului. Pușca și curaua lată, ce bărbat erau cam-dată. La vâna primușii văi, curtacii mei, ei când anii de șanghița, n-o să mai vedeți urma. Eu-i primite numai dorul, ca să-mi caute izvorul. Hai când anii de șanghița, n-o să mai vedeți urma. Eu-i primite numai dorul, ca să-mi găsească izvorul. Ai pușca și curaua alată, ce bărbat ești deocamdată. La vâna primușii văi, curtacii mei. Și pentru toți prietenii noștri, pușca și curaua alată, încă o dată. Ai scase, că sunt copil anii. Plecare, așa-i? Da. Plecare din acea domnuză. Și după toată sărbarea asta câmpenească, din partea de nord a ciupului Salatiului, din paroheadului domnul Vasile Man, încetăm cu treabă bună, coborăm în sat, că ne-o mai opri la o beare pe aici, pe acolo, e partea a doua. Mergem câte casă. Am coborât, am ajuns în satul Mănăstirea Benediu, cum se aduce,
la nepotul la Horică Sătmar. Bineînțeles că după un ceaun așa de bun, o să pornim o paranghelie, cum s-ar zice, un vin rece, o bere rece, lăutarii încep să cânte imediat. Și mai departe, cum am început, sfârșitul de vedeal, pușca și curaua lată.